Se referea și la o poveste cu anexele jucătorilor, contractele la anexele jucătorilor. Și vreau să vă întreb o dată legat de prima parte, cu amendamente. Ce veți face? Legat de prima parte, îmi suși pula tu și Dan Voiculescu. Și toată Antena 1 cu toți muncitorii de acolo și tu primul mi-o sugi. Așa să scrii, da? Așa să spuneți. Mâncam mi-a pula. Așa să spuneți la Antena 1. Băgam mi-aș pula în toată antena voastră. Da? Înregistrează, băgați-ai pula măta și băgam mi-aș pula în familia lui Dan Voiculescu și a ta și a la toată Antena 1 aia. Băgam mi-aș pula în familia voastră să-mi bag. Dă-ți drențe. Futu-vă neamul în gură să vă fut. Îmi sugeți pula voi toți în frunte cu Dan Voiculescu. Da? Domnul Becali, îmi cer scuze, eu v-am vorbit... pula, băgați-ai pula măta să ți-o bagi tu și cu Dan Voiculescu în frunte, da? Și cu tot partidul ăla lui de bagabonți. Băga mi-aș pula în familia voastră, futu-vă morții în gură de zdrențe și de hoți. Mă, ce pula mea vreți, bă, comuniștilor, futu-vă neamul în gură să vă fut. Bă, îmi sugeți pula, uite, așa spune lui Dan Voiculescu, la și la tot, și lui Oancea, și lui toată aia, Antena 1 de știrea voastră și să-mi bat pula în toți morții voștri. Eu nu știu de ce sunteți așa supărat, eu v-am întrebat, dacă puteți să răspundeți, ce să fiu politicos și civilizat. Păi tu ești politicos și civilizat și eu spun, îmi sugi pula tu cu Dan Voiculescu. Scrie la Antena 1 acolo, exact, îmi sugi, puncte, Dan Voiculescu tu și toată Antena 1, da? Și să-mi bag pula în toți morții voștri. Și în toți morții lui Dan Voiculescu. Dar de ce mă înjurați, domnul Becali? Eu chiar nu am nicio treabă cu dumneavoastră. Dă-te că-mi bag pula măta și ție, da? Dar de ce mă înjurați? Eu nu v-am înjurat pe dumneavoastră. Că vreau să-mi bag pula măta, da, tu nu mă înjuri, dar eu îmi bag pula măta. Eu chiar încerc să fiu politicos și civilizat. Să-mi suși pula, eu nu vreau să fiu civilizat, că eu nu sunt civilizat, vreau să-mi suși pula. Eu așa am impresia, că sunteți un om civilizat. Da, eu nu sunt civilizat, mie îmi place să-mi suși pula, tu cu Dan Voiculescu, da? Să vă dau la muie. Da? Băga mi-aș pula morții voștri să-mi bag de zdrențele, naibii zdrenți. Scrieți, dați ce vreți voi, nu vezi că mă lupt cu voi? Voi aveți televiziune, truți de presă și eu mă lupt fără nimic? Și tot îmi sugeți pula în procente mai multe ca voi la partid, futu-vă în gură să vă fut. Dar eu nu vreau să vă... Nu am nicio treabă cu politică, eu sunt strict pe partea economică, Păi, dar strict pe partea economică, îmi suși pula pe partea economică direct. Așa îmi suși pula. Păi tu o să zici ce spune eu, futu-te în gură să te fut. Păi, dar ai scris, ați mai dat la Antena 1 ceva cu bine, opiniile mele, ați dat tot timpul la tot la dușmanii mei, ați dat vreodată ceva? Eu nu am treabă nici cu partea sportivă. Păi dar și tu nici n-ai, poți să te lase pe tine băia de la Oancea să dai ceva cu mine ce spune opinia mea, o să dai ce vrei tu, așa că dacă dai ce vrei tu, dă acum ce spun eu. Suși pula, tu și Dan Voiculescu și Oancea. Nu, asta vă dați seama că nu ne dă voie nici CNA-ul să dăm așa ceva. E bine, dar de ce să nu dai? Băi, sugi înseamnă că sugi o bomboană, înțelegi? Și pula puneți puncte. Înțelegi? Puncte, sugeți pula, puncte, tu, Dan Voiculescu, Oancea și toată Antena voastră 1. Și puneți bag, puncte, în morții voștri, toată Antena 1 și tot trusul de presă al Dan Voiculescu. Domnul Becali, dumneavoastră poate să te supărați și poate aveți motive dumneavoastră. Dar nu mă distrezi cu tine, mă, că mă șer pe pula de tine. Dar nu e vorba de asta. Eu mă supăr pentru tine, bă, băiată, dacă m-a supărat pentru toți fraierii ca tine, aș ajunge la Balamuc, dar îmi place că mă distrezi și că mă inspir să-i dau la mâini lui Voiculescu. Eu chiar vreau să vă întreb o chestiune serioasă. Dar eu foarte serios. Și ce serios mi-ar face să-mi sugă pula Voiculescu mie acum? Bun, asta e... Cum să spun, asta e războiul dumneavoastră, eu n-am nicio parte... Dar războiul n-are războiul cu mine, băga și ar pula, mă, cu cine războiește? Cu două nepoate și cu două fete și cu pula mea și cu doi socri și cu doi cuscri. Sugea mea ar pula, cu ce să războiește cu mine? Eu v-am întrebat pur și simplu... Băga mea și pula măsta dacă îl iert eu pe ăsta, că nu să-i distrug eu pe ăsta, pe zeanța asta, uite așa, cu un ton, nu am televiziune, n-am nimic. Băga mea și pula în familia lui să-mi bag... Domnul Becali, acum dumneavoastră... considerați ce doriți despre patron, despre ce doriți. Eu v-am întrebat strict o chestiune punctuală economică. Așa mi s-a părut corect. Economic. Păi eu vreau economic ca să nu mai dau bani la femei, să-mi sungă pula Voiculescu. Domnul Becali, eu chiar vă întrebam că se poate serios la o chestiune spusă de către domnul Sebastian Bodu de la ANAF și vreau să vă cer o reacție. Dacă dumneavoastră, așa mi se pare mie corect. Păi reacția mea este că Dan Voiculescu să ne sugă. Și cu Oancea. Frunte, Oancea să sugă primul și până Voiculescu să se uite. Domnul Becali... Hai dați-vă, mă, pula mea, gata că m-am distrat cu tine, băga mea și pula în familia voastră. Hai, ceau.